Nu spunea altul. Știe, mă, Știe, mă, Crezi știe, tu da. că nu știe. Știe, mă. Asta e citat din Mircea Băsescu. Din clasici în viață. Clasici în viață. Știți ce cred că merită observat? Că aceste polemici sunt lipsite de conținut pentru ceea ce înseamnă destinul României. Aici vedem vorbe ale persoanelor despre persoane. Mă refer la cel care a fost și cel care exercită funcția de președinte. Nimic consistent pentru obiective strategice de țară. Dacă eu eram ce nu mai sunt și nu mai pot fi, ce grozav aș fi fost. Celălalt zice, dom'le, nu există. A fost și nu mai este. Lucruri lipsite de conținut. Ce au nevoie românii? Ce tot spun eu, că merită să căutăm soluții și să le discutăm. Creșteri de salarii și pensii. De ce? Pentru un trai mai bun. Suntem ultimii din Europa. În jurul nostru țări foste comuniste ca și noi au un nivel de trai mai bun și noi nu știm de ce. Și ne minunăm și ne certăm că ce zice ăla despre ăla. Absolut nerelevante. Deci ar merita abordat guvernul dintr-o poziție proactivă cu soluții, să spună, doamne, uite, noi propunem următoarea soluție care accelerează creșterea salariilor și pensiilor față de ritmul lent în care lucrurile se petrec acum. Se poate? Păi sunt soluții. Noi propunem din partea grupului de inițiativă care vom face Partidul pentru Creșterea Pensiilor și Salariilor 6 direcții strategice pentru România. Întrebarea: aceste direcții strategice cu soluțiile propuse interesează sau nu? Că dacă nu, vedem ce zice ăla care a fost. O să vă cheme cu siguranță domnul Iohannis la Cotroceni să le discutați? Nu, asta nu-mi trăiesc eu, dar nu e treaba lui. Că aici are dreptate ăla care a fost. Ce anume? Și domnule, îi cheamă să-i consulte pentru ce? Că dacă te uiți în Constituție, președintele mediază între puterile statului, precum și între stat și societate. Păi când chem partidele politice să le faci calendarul în Parlament, asta nu prea atribuție prezidențială.